Deci, MrBeast, frate. Bă, ăsta cred că e cel mai huge video pe care l-a făcut MrBeast până acum, sincer. Cred că e mai huge decât ăla cu Squid Games, nu? Adică a luat un om din fiecare țară. Ești nebun, din fiecare țară. Și are numai 18 minute, 19 minute. Băi, puțin, mă, ești nebun? Nu mai este pe mai Engin. Here to compete in the most extreme version of the Olympics ever created. We have track, archery, gymnastics, ok, deci e cu Olympics. but only one country is going to walk away with this. Mamă, scrimă. 250,000. Bă, frate, ce mi-ar plăcea să fac scrimă. Jur. Dar acum, dacă m-aș apuca de un sport... Eu am făcut 11 ani de basket, frate, profesionist. Dacă m-aș apuca acum de un sport... M-aș juca un basket, n-am să te mint, dar... M-aș apuca de ceva arte marțiale, frate. De Muay Thai m-aș apuca. $1,000 gold medal. Are you ready for the Jur. first event? You have 30 seconds to get across these 3 hurdles that get bigger and bigger before this giant wall closes you out. All right. Salut, Betcu. Hai, România, bă! Oh, cred că l-am văzut pe românașul nostru. Wall closes you out. All right. Uite-l! Ăsta e românașul. Bă, seamănă cu mine, ești prost? Tony, te pup, bro. Jesus, fac, nu mai scrie așa ceva, Tony, că-ți dau bani. Asta e românașul, nu? Nu mai dați spoilere pe chat, bă, nu mai dați spoilere pe chat. Bro, de ce seamănă cu mine și de ce nu m-a luat pe mine, gen? Bă, MrBeast ăsta, mă, fut al dracu, lasă că-l sun eu. 2, 1, go! The first challenge of the Beast Olympics has begun. 2, 1, go! The first challenge. Ei, yo, bro. Mamă. Fii atent asta ce fuge, frate, ești nebun? Au căzut, oameni, ești nebuni? Bine, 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 bine. Fără mâini, bă, săriți fără mâini, că mâinile numai te împiedică, bro. La astea mari n-ai cum fără mâini. Bro, faceți, cum se numea la parcurs? Că eu mai făceam parcurs, frate, ești nebun? Parcurs, vorba bine. Săream peste chestii prin cartier cu prietenii. Și cum era? Monkey. Știi, de sare așa cu picioarele, gen cu mâinile, pui mâinile pe o bancă sau pe ceva și picioarele între. Bine, mă! Da, mă, da. Românașul? Unde e o trecut românașul? Mamă, mamă, frate. Îți dai seama, frate, bă, să rămână cineva între zidurile alea, să fie crashed așa. Bă, te duci la MrBeast, dar mori, ești nebun? Bro! Mamă, băi, bă, ești prost, ce crazy! Bă, dacă... Uite pe ăștia, mă, ești nebun, nu le-a fost frică. Bă, dacă mureau unul, mă. Dacă erau crashed, gen așa. Crasti cu €1, mersi frumos, bro. Salut, salut. Bine ai venit pe live. Și MrBeast a trecut, ai văzut? Fii atent. Mamă, frate. Dar cred că 100%, bă, 100% cred că era cineva care, gen, era pe acolo. Știi ce zic? Sigur era cineva pe acolo cu butoanele care să se uite dacă nu cumva cineva moare, frate. Românașul a trecut? O trecut românașul, bine, mă. Bro. Coreea de Nord, gen. Îi băgată în chestia asta. Eliminated in the first game, and 97 are moving on. Come on in. You guys have no idea what you're in for. I want you all to remember you're representing your country. Let's reveal the next event. Oh. Mă, și dacă a fost, o ieșit. Our next
event might be the craziest set we've ever built. Welcome to gymnastics. Of death. Send the contestants up! Each round includes 10 countries, and only the first 5 people to make it to Nu mai dați spoilere, chat. Nu mai dați spoilere. Dar bă, dacă nu câștigă românașul, măcar ăștia, vecinii noștri să câștige. Ungaria, Moldova, Bulgaria. Move on. I don't care if it's the 5 from over here. I don't care if it's 2 from there and 3 from here. Only 5 are moving on. 5, 4, skip a few, go! Transnistria. Oh, they got some speed. Syria, flying through the course. Auzi! Oh, you're okay. You can do it. I believe in you. Bro, cel mai bine pe chestia asta, nu te arunci cu picioarele, te arunci așa și te prinzi și după aia te ridici. Oh no. I believe in you. Unlucky Syria. Oh, we got first finisher. Bă, Indonezia au câștigat din nou primul loc. Băi, nebun, e crazy ăla de la Indonezia. Got a second one. Mongolia, you gotta pass him or you're out. Well, you got it. Oh my God. Mongolia, come on. Let's go. Hey, Iraq, just jump over. Iraq, bro. Don't let him hold you up. No way. Albanezul. Go. Bine, mă! Albania. There we go. Let's go, baby. Bring up the next groups. And the Nice. beauty of this challenge. Ion donase 3 euro, cel mai mare update la Phasmophobia, o să am mai încercat. Mersi frumos donație, da, jucăm. Trebuie să găsim niște YouTuber, știi, să joc. Is we let the Să fie contestants treaba. pick what order they jump in. Listen, you guys gotta decide who's No, going you're not last. going first. I'm just telling you. You want to cynic. I'm telling you, I'm gonna make you go down. It's a competition. Okay, great. Good luck then. Go! Come on. Oh my God. Hey, don't wait for him. Come on. Gotta go. Go. Oh, he's going. Unde e românașul nostru? Stepping over his body. Bro, they're stepping over him as he's dangle. Hey, we got our first finish. That's it? Get over the way. Dude, this is bonkers. Oh, fuck off. Oh. Nu! Și nebun! Somalia la lejer. România! Bă! Bro! Ce-a fost asta? Atât au fost România. 3 minute în videoclip. Na! Relov de pu, bro. Până și aici pierdem. Big L, frate, ești nebun? Uite-te. Only 3 spots left. Bro, îți bagi joc de mine? Am fost hyped pentru videoclipul ăsta ca să văd România, mă, frate. There's 2 spots left. Come on, Philippines, go. Hey! Take it slow. Just take it slow. Hey, Argentina, I don't know if this helps, but there's 1 spot left and you're the only one still competing, so... So fight for it. Fight. Messi. Bro, dar cum nu se pot ridica de acolo, man? Știu că e destul de greu să stii echilibru și așa, dar dă-o dracului de treabă. Trebuie să bagi mâinile între. 4 made it to the middle. That is crazy. After our second game, things got a little crazy. Oh no, America. Cred că l-au durut coaile pe ăsta. America's out. America! US, bye. Chiar mă bucur, frate, mă bucur că au pierdut America. Bogdan, am respirăm membru. Oh, we lost somebody! Oh, Turkey! I'm sorry. We already have 5. You could just, just do that. I'm sorry. Băi, nebun, Mr. Beast! You could just, just do that. E nebun, Mr. Beast! And now it's time for our final round. Gentlemen, let me give you one piece of advice. Come a little closer. Don't fall down there. Hey, that's a good advice. Go! Da, știu că e alunecos materialul. Start. Tonga? Nici nu știam că există așa țară, Tonga. Not very graceful. He's still there though. There you go. Got it, some more. Now you can walk. Stați un pic așa, sorry că tot da pauză. Tonga. Toinga am scris. Tonga. Damn, ce frumos ești, nebun. Ce e asta, mă, frate?
bombă nucleară băgată în apă, gen? Bombă atomică? Interesant. În nor, frate, ești nebun. Fiji, do it for the water. Fiji, yes! Oh no! Oh! Let it go, my man. M-aș duce în Tonga. All right, Samoa. There we go. All right, 2 spots. Da, mă, da. Alex 33 donate de 1 euro, nu mai dați spoilere. Exact cum zice Alex, nu mai dați spoilere în chat. Faceți, bă, chat, eu fac react live și voi în chat. Faceți react live pe acolo cu W, cu emoticone de alea, că v-am pus emote-uri. Asta e cel mai tare emote, trebuie să mai pun mai multe emote-uri. Asta e cel mai tare emote oricum. And one girl. In this challenge, each contestant gets a bow and arrow. And if they can hit this target from this platform, they move on. And to make this interesting, I'm gonna have you all place one vote to make this event more difficult for a country of your choice. And for every vote they receive, the target gets pushed back 10 feet. The country doesn't like Israel, low-key. A lot of people don't like him, so... We don't like them. Germany. You have a history of trying to conquer everything. While votes were cast for countries from all over, one country stood out from the rest. Bă, Who are you voting for? Indonesia? I think Indonesia is the biggest threat. Really? Either like Indonesia. So he hit Indonesia with the smiley face too. toată lumea pune Indonezia pentru că au câștigat ambele runde. Indonesia. Did you draw the country? I drew what I thought was the country. All right, up first is Guam. Come on up. How many votes do you think you got? I think I got maybe 3. Yeah, 3 votes. 3? Wow, you got 3. How'd you know? I go to the gym, I'm fit, and I'm agile. Is this your first time with the bow and arrow? That Bun. was not very promising. Guam. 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 Aș. A little short. Any last words? I love you too. Monica, Ce îi place lui Mr. Beast, frate. Bro's got great hair. Băi, eu dacă aș fi fost în locul lui Mr. Beast, gen la cealaltă probă, mamă, frate, dacă venea unul, gen cum l-a aruncat pe ăla, știi, așa numai cu un pet pe spate, eu îi dădeam un dropkick, mă, frate, mă. Thank you, sir. That's gray hair Și aici, translated to mama, gray. aici, când tragi de maneta aia, jos acolo, să-l aștepte 3 wrestleri slinoși. Shots. Să se ocupe de el. Dacă o pierdut, o pierdut. Damn! Come on! Nagemunigo! The prince will be proud. All right, yeah. Are you nervous? No, not at all. I mean, bro, The prince omul meu, will be proud. All right, yeah. 100% No, not at all. are 17 Bentley-uri în față la mansion. Îți dai seama că știi să tragă cu arcul și să călărească și să facă tot felul de nebunii de astea. Do me a favor. Feel free to miss. You'll just lose a $250,000 medal. Anything you want to say? Thank you for the opportunity. Maybe next time. For my Pacific people. Damn! As Nice! Come on up. Believe in Bă, yourself. ce tare dansurile alea, știi? Ale de fac că ea... Cum se numesc dansurile alea, mă, frate? De se bat așa și... De alea tribale. Haka. Ce harus. Bro, what the? What You want a the piece of fuck? Ce-a făcut ăsta, mă? Mamă, ce tremur omul meu! What the? Do you want a piece of bar before you shoot it? This is our D's Nuts flavor. Actually, that's my favorite. That's correct. That's a good chocolate. Da, mă, da, o tras bine, ești nebun? Are you nervous? It's far, but it's not too far. I feel like I got it. Da, Saudi postez pe Arabia, YouTube you're the asta. only girl remaining, and the bow is literally taller than you. Oh! Marius, Unlucky. a donat 2 euro. Marius, te pup, dar nu mai da spoilere, bă! All right, Indonesia, you got 12 votes. Hey, move that John back as far as she goes. You were the first person to finish the first round. One of the fastest to finish the second round. You should have saw this coming. Yeah, I know. This is the farthest out of the Mamă, game by săracul. far. What do you think of it? Not far enough. Not far enough. I'm kidding. Oh my God. Wish me luck. Wish me luck. Așa, așa, în sus, e bine. It was just left.
No! At the height, just to the left. I'm so sorry, Indonesians. I tried my best. I promise. I was Nu too se big of a threat. poate, bă. Mamă, și eu țineam And cu with ăsta, that mă last jur. elimination, we are down to only 16 countries remaining. Contestant. Bă, dar nu-i normal, mă, frate, mă. Come on in. Uite cât de în spate l-a pus pe băiat să tragă, ești nebun? Congratulations for making it this far. And before we do the next event, I have an offer. Give each of them a briefcase with 10 grand. Hand it to them. That's 10 grand. If you want, you can Damn. walk away with 10 grand. If not, you could throw it in the pit and compete in the next event. So it's pretty simple. Go for it. Oh, we already got a couple. That's a lot of money. Here's the Moldova! Mamă, bă, ce nebun e moldoveanul, ești nebun? Cu 10.000, ce puteai să zici cu 10.000? Ce trecu, zeu, e pavă de seria 5. Atâta, că în rest, în ziua de astăzi, 10.000 de euro. Ce mai faci cu 10.000 de euro? Mamă, și-ți o grămadă de bani. Half of you are about to get eliminated. This is your only chance to walk away with 10 grand. That's a lot of money, but I'm pretty confident I might win this. I came here to win. I'm gonna annihilate everybody that's here. He looks like Damn, somebody that's țin, gonna o țin cu asta, frate, Samoa. Take it? Și cu moldoveanul, bineînțeles. Smartest man here. Last one. BG, you taking it? Yes, sir. BG in Italy. And now it's time for fencing. We let the top finishers from track choose their opponent. Each pair will compete in a 1v1 game of fencing. The first person to hit the other wins. Liberia, choose your fencing opponent. I'll go Moldova. Moldova, go over there and stand beside Liberia. Okay. Eritrea, who do you want to go up against? The last person. Luxembourg. All right, come on over. We're starting wars over here. I go Tajikistan. Tajikistan, okay. Madagascar. Madagascar. Slovenia. Hey, you and I, buddy. Azerbaijan. First up, Samoa versus Azerbaijan. I'm super pumped to bring home the goal for Samoa. I'm not too nervous, actually. Bă, ăsta ce se cacă pe el, mă, frate. Damn! Mamă, când țipă ăsta mă face și pe mine să vreau să sparg monitorul. And the loser will fall in the void. Begin! Oh, someone's gonna lunge. Damn! Oh! Oh, man. Oh! Da, mă, da. Samoa won. And in case you're Da, mă, wondering, the da. suits they are wearing is rigged with technology that will tell us exactly who gets hit first. This is the same Unde e stuff they use in românul? the real Românul s-a dus din Make it primele fast. 2 minute a Make it clipului. Azerbaijan, please stand front and center. You've been Românul a fost oribil, frate, ești nebun? Next up, Dar respect pentru încercare, bro. Dacă te uiți la acest video, man, respect pentru cei care respect că ai ajuns acolo, bro, da. Come on, man. Semeni cu mine, trebuia să ajungi mai departe. versus Madagascar. Trebuia să câștigi. Iraq, everything's on the line. Let's see it, Iraq. It feels so weird to name people by their country. Cine e? Nu știu. Oh, no, nothing so far. Oh, this is intense. I know. Oh! Uși! Da, mă, da. Frumos. Bă, ce tare e scrima. Îmi place maxim. Man, I'm sorry. I love you. Madagascar, you are eliminated. Slovenia versus Monaco. Begin! Oh, Monaco running in. Oh! And while they're fighting, I want to tell you guys about Stumble Guys, a free-to-play multiplayer game where 32 people compete to see who wins. Bă, așa huge a ajuns Stumble Guys încât să-și facă să-și facă gen promo în Mr. Beast în gen cel mai huge video pe care l-a făcut vreodată. Mamă, cred că a fost cea mai bună promovare făcută vreodată, dacă nu i-a dat cel puțin 2 milioane. Next up, Moldova versus Liberia. Begin! In Stumble Guys, you can play by yourself or play with Hai, your friends Moldova, from bro. anywhere around the world. Oh! Hai, Moldova. Chris, watch out, Chris. We have a new Mr. Beast skin, Mr. Beast emote, and even Nu-mi pasă, mă, de emoturile tale, dă să văd, mă, frate. Stumble Guys is available for free on the App Store, Google Play, and Steam. Coming soon in the future. Oh, I think I literally saw a spark. To PlayStation and Xbox. You can download it right now by using the link in the description or going to this link. Make sure you act quick to get the free Mr. Beast skin. This is intense. Da, mă, da, bravo, mă. And now for our final game, Libya versus Montenegro. They will be fighting over what they're competing for. I wish you the best of luck, but no mercy. Begin! Don't trip on the metal. Trip on the metal, it's funny. Okay. Step here, right? What? Oh, uh-oh.
Whoa! Come here. Come here. You think come and get some? Then focus. Oh! And the winner is Libya. Da, mă, bravo, frumos. Libya is moving on. Montenegro, I'm sorry. It's a pleasure to fight you. Drop him. And with that, I'm gonna grab the gold medal, and we're off to the final event. So far, you've seen people from every country compete in track, gymnastics, archery, fencing, and now it's time for the final event, penalty kicks. The rules are simple. You kick the ball into the goal and you move on to the next round. But if you miss, you're out. The 7 countries remaining are Slovenia, Moldova, Tajikistan, Eritrea, Libya, Iraq, and Top Samoa. 7 Moldova, ești nebunii, bine rău. Bă, da, este portar gen în poartă. Sau nu? Românul la penalti îl rupea? Păi ești nebun, mă, frate. Păi venea românul, mă, ca la o miuță în parc și putea un șpiț. Îi rupea mâna la portar. A $10,000 suitcase. I trusted myself. I believe in myself, and I did it. Just want to say there were some doubters in here because of my age, but you know what? Don't judge the book by its cover. I'm doing this for Iraq. Ok, respect Slovenia. Let's go! I'm trying to win for my wife. Bring out the contestants! O vorbit ăsta, Moldova, bă. Stai un pic, că n-am fost atent. A, uite-l pe băiat. You're out. The 7 countries remaining are Slovenia, Moldova, Tajikistan, Eritrea, Libya, Iraq, and Samoa. I kept thinking in my head, great, like I gave up a $10,000 suitcase. I trusted myself. I believe in myself, and I did it. Just want to say there were some doubters in here because of my age, but you know what? Don't judge the book by its cover. I'm doing this for Iraq. Știe OG-ul, știe OG-ul. Let's go! I'm trying to win for my wife. Bă, sincer, țin cu moldoveanul, dar eu cred că ăla din Samoa câștigă. Just a reminder, one of you is about to receive this $250,000 gold medal. Nu-mi ziceți chat, Who să wants nu to scrieți kick cumva first? în chat cine a câștigat. Că vă dau bani. Okay. Okay, Slovenia's up first. This should be easy. I'd be shocked Dați-le, if you nu mă uit la chat, dați-le timer dacă scrie cineva cumva. Cine câștigă. Sure, the first round was easy. Wow, stați așa un pic. Aripioare picante. Palanez cu brânză. Respect sau nu respect? No, stați așa să ne uităm, să vedem ce se întâmplă. Deci. Okay. Okay, Slovenia's up first. This should be easy. I'd be shocked if he missed it. Sure, the first round was easy. But that's not gonna Greț last în very GoPro long. odată la. Now that everyone made a goal, Damn! I know what's happening. Chandler, bring it on out. Tajikistan, cam greu. Challenge starts now. Things are about to get a lot harder. I think this is where we're going to lose our first. What? Alexander donated 1,6 Alexander, mersi frumos, bro. euro. Acum am Te cred. foame și mie. Bă, am lăsat tips, chat. Am lăsat tips prin aplicație. Bă, cum să zici că e greu asta, mă? Bro. Man, literalmente dai mingea. What? Person. That's too tight. There's so much on the line. I thought this was gonna be easier. It's only like 6 foot wide. Someone's getting out. Only 6 foot wide. Hype him up, everybody. Cum se numea desenul ăla de... Zi. Cum se numea desenul ăla, mă, frate, de... Se băgau fotbaliști într-o cameră și era o gaură în perete de trebuia să dea cu mingea în perete. Ce zici, bă, ne-a furat un coleg de cameră și-o mers acasă îmbârlat? What? V-a furat, gen? Da, mă, fane, trebuie să-mi zici povestea neapărat.
Nu Inazuma, mă, era pe Galactic Football, așa, mă, era pe Jetix. La lejer. Știe OG-ul. We're gonna have to make this much more difficult. Irak. Hai că dă bine Irakul. Nobody's missing. Eventually, someone's got to miss. Nu-i posibil așa ceva, bro. Cum? I don't know where he ran to. Nu-i posibil, bro, nu-i posibil. We're just gonna move them like this a little. Bro, nu-i posibil. It needs to be one Chandler wide. Damn. All right, Slovenia, you're up. Da, mă, bravo. O știut OG-ul. Știe OG-ul, vedeți? Știe OG-ul. Take your time. Nu. They're dropping like Unlucky. flies. I could have done better, but it was the best 5 days of my life. Bro, this is getting harder now. Yeah, Bă, this sper is că o primi și ăștia ceva, nu? only 5 remain. I-o dat bani sau nu o primi niciun ban? Da, mă, bravo, știe și Libia, ești nebun? Se vede, are barbă, frate, omul. Sigur s-o uitat la World Cup. 2000 de euro la toți? Măcar. Samoa, bro, nu, mă, țineam cu tine, mă, șefule. It was phenomenal. I think I did my people proud. Bro, țineam cu tine. Irak? Nicio șansă, bro, dar ăsta și cu poarta liberă era să nu nimerească, ești nebun? Every country Asta on the n-avea planet nicio has competed șansă. in these games, and we're now on our final two. Libya and Slovenia. România au ieșit din primele 2 minute. With this $250,000 gold medal. Blue, un euro. Mai este în cautare de editor pentru shorturi? Întreb pe un prieten. Mersi frumos, mersi frumos. Nu, am găsit editor de shorturi. Thank you, thank you. It's a big one. Boys, can you remove the walls? Instead of walls, you each are going to take turns being goalkeeper. Yes. We go to someone scores and someone doesn't. Pretty simple. I'm gonna catch it. Damn. I'm nervous. Hai, bro, OG. Hai, OG. Nothing. Nothing. Bă, ești nebun, nici s-a mișcat. Cold as fuck ăsta din Libia. You make this shot, you officially win our Olympics. I can't believe this. All you have to do is Câștigă make the Libia, shot așa and e? you won. I'm gonna win. Câștigă Libia, așa-i? Marius din Moldova donate Bro, OG nici nu s-a mișcat. Respect, Libia, mi-a plăcut de el, a fost cold as fuck. Marius, mersi, bro, turcoaz. Bro, ești nebun? And Slovenia gets silver. Silver is my color there. Congratulations! Bravo, mă, bravo. And that's it for our version of the Olympics. Not only did they De ce Tajikistan ăsta a luat locul 3? De ce Tajikistan a luat locul 3? Hello? Trebuia să-i dea la moldovean, bă. $1,000. I hope you enjoyed. See you in the next video. Bravo, respect. Iaki, mersi frumos de donație. Bun video. Chiar a fost bun. Isaia, te pup, bro, mersi frumos de super chat. Chiar bun video ăsta, sincer. donate 2,03 euro vi super chat. Respect. Yellow red. Respect.